Aici este mama și cu Șoșana și cu stăpânul de aici, care este un om de aur. אתה איש זהב, היא אומרת. A venit Șoșana cu bunătăți și am explicat cum Șoșana a venit pe lume, că tu ai dorit încă un copil, dar numai de la noi personal. Și tu ai venit Șoșana pe lume și tu ai fost fericit, ai stat lângă Landou și n-ai vrut să te uiți cât ai stat lângă el. Tovle omulede cel debi și copiii să aibă noroc, toții, și tu să ai plăcere de la ei. Mulțumim lui Dumnezeu, așa cum e să auzi, Șoșana s-a dus să vizită la mama la mormânt. למשהו, והלכה לבית פרות שלי, מה שלי. כן, סורל סיפרתי לה, הייתי עם גבי וסטריקה, זה היה מאוד מאוד מרגש, והיום אור הוסיף בתעודת זהות את השם של אבא שלנו, של מאיר. אז זהו, קורים הרבה דברים משפחתיים טובים, ואימא פה היא באמת הכי יפה בבית אבות. הייתה כאן עדינה שהקריאה להם אקטואליה מהעיתונות, והיא אמרה שהיא מקסימה, ויש לה פה חברות, ונראה טוב. Ai noroc la copii și eu mă duc să mă dezbrac, mi-e cald, că mă tâmpesc, merge Șoșana să mă ajute. Ok.